Bună seara tuturor și bine v-am găsit la cea de-a treia lecție din totalul nostru de videouri, 4 videouri. Astăzi vom vorbi împreună cu voi despre content și promovarea gratuită. Haideți să vă întreb ceva. Ați observat că în ultimul timp parametrii Instagramului funcționează diferit? Ați observat că postările voastre nu mai sunt văzute de către toți urmăritorii voștri, ci doar de o parte? Da, Instagramul vă propune la 7-12% dintre cei care vă urmăresc contentul vostru. Deci, dacă aveți 1000 de urmăritori, doar 7 sau 12%, de la 7 până la 12%, din urmăritorii voștri vor vedea contentul vostru. Nu vor vedea toți cei pe care îi aveți abonați, ceea ce postați voi. Cum credeți? De ce au fost create rețele de socializare? Foarte adevărat. Pentru a putea face un câștig prin intermediul lor. Așa funcționează. Efectiv, ele vor promova doar pe cei care ajută să câștige. Și anume, cu cât mai multe persoane, cu cât mai mult timp persoanele petrec pe profilele noastre, cu atât Instagramul ne va recomanda și mai mult. Așadar, contentul nostru trebuie să fie făcut în așa fel încât să reținem oamenii pe profilele noastre, ca să le fie interesant, să mai dea în jos, în sus, să vadă ce am postat, cum am postat, să citească cu interes și cu minuțiozitate, ca să rămână cât mai mult timp, ca Instagramul astfel să ne propună la cât mai mulți oameni, pentru că, evident, este ceva interesant pe profilele noastre dacă oamenii au petrecut acolo mai multe minute. Ce urmează să facem? Ca să atragem și să avem astfel de content și ca Instagramul să ne propună în continuare altor urmăritori, este să creăm content captivant. 1 la mână, 2 la mână, să creăm un vizual frumos și un content bine structurat. Content marketing înseamnă transformarea publicului rece, adică acelui care ne vede pentru prima dată, într-un auditoriu fidel, care îl va veni în continuare, regulat pe profilele noastre, în căutare de noi informații. Și asta doar cu ajutorul postărilor utile care generează vânzări. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că există postări care unesc utilul și vânzarea, 2 în 1. Astfel de postări au următoarea structură. Problema trebuie să fie indicată în titlul postării, rezolvarea și la urmă produsul. Prezentăm produsul. Asta o să vă ajute să economisim timp, nu o să obosească auditoriul nostru și vom face vânzări ecologice. Fiecare postare o să ne aducă noi cereri și așa de tip de postare arată ce fel de experți suntem în domeniul nostru. Haideți să vorbim acum despre tipul de promovare gratuită. Promovarea gratuită este atunci când nu investim nici un bănuț pentru a ne promova. Și astfel, zilnic, totuși, vom primi cereri la consultație. Eu vă sfătui și sfătui pe toți cei cu care colaborez să începeți cu promovarea gratuită, pentru că chiar și partenerii voștri noi din echipe nu câștigă atât de mulți bani ca să apeleze la promovarea cu plată. Așadar, vă îndemn și pe voi, chiar dacă sunteți lideri și câștigați, să începeți cu promovările gratuite, apoi treptat veți ajunge și la promovarea cu plată. Prin promovările gratuite veți observa la ce reacționează publicul vostru țintă și la fel și începătorii din echipele voastre vor avea un timp de cercetare a publicului, astfel când veți include promovările cu plată să ochiți cu postările voastre exact acolo unde îi doare, exact ceea ce ați analizat cât ați folosit promovarea gratuită. Haideți să vă spun acum despre câteva tipuri de promovări gratuite. 1 sunt like-urile. Da, oricât ar suna de banal, dacă noi punem like-uri, vom și primi like-uri.
Așadar, setați-vă ca obiectiv să puneți zilnic minim 20 de like-uri la postările care vă plac auditoriului vostru țintă. A doilea tip de promovare gratuită este postarea virusată. Aceasta este o postare care va fi difuzată peste tot în schimbul oferirii din partea dumneavoastră a unui PDF gratuit, unui ghid în PDF gratuit care va conține niște informații și va fi dată ca cadou persoanelor care vor distribui postarea dumneavoastră. Această postare merge foarte bine pentru că oamenilor le plac cadourile și astfel ei vor reacționa și vor distribui din plin postarea voastră care va conține informație țintă, așa cum am spus, pentru auditoriul dumneavoastră. O altă tip de promovare gratuită este abonarea și funcționează exact ca like-ul. O să vă abonați la persoanele noi care sunt interesante pentru voi și ele se vor abona la dumneavoastră. Așadar, vom obține mai mulți urmăritori. O altă metodă este metoda partizanilor și aceasta constă în participarea cu comentarii în postările bloggerilor sau liderilor mari. Comentarii, atent, gândite, educative, bineînțeles nu mergem cu ceartă și așa vom atrage atenția și cei care au mai comentat la acele postare vor veni și pe profilele noastre de curiozitate. O altă metodă este metoda barter. Aici funcționează felul următor. Dumneavoastră aveți o pagină cu 2000 de urmăritori și mai găsiți pe cineva care are la fel o pagină cu 2000 de urmăritori și faceți schimb de recomandare. Îndemnați urmăritorii voștri să meargă să urmărească și persoana dată și astfel se face schimb de urmăritori. Funcționează la fel foarte bine și este gratuită. Și de asemenea, o altă metodă este lista infinită. Această metodă constă în prelucrarea oamenilor pe care noi deja îi cunoaștem, cu care noi deja am mai vorbit anterior, pe tema afacerii noastre sau cu care ne cunoaștem deja. Când vom trece la promovarea cu plată, atunci afacerea noastră va trece la următorul nivel. Atunci vom extinde afacerea noastră pentru că deja am cunoscut publicul, deja am văzut la ce postări reacționează și aici includem promovarea cu plată și postăm anume postările foc care reacționează wow pe profilele noastre. Atunci când vom seta promovarea cu plată, vom primi zilnic câte de la 10 la 20 de cereri zilnic la consultații. Vom seta chatbot-ul care va încălzi în locul nostru publicul. Noi nu vom petrece timp să dăm detalii și să încălzim toate cele 20 de cereri zilnic. Asta se va face automatizat prin chatbot-ul nostru. Persoanele singure vor trece prin funel, se vor încălzi, vor vedea informațiile de acolo postate de către voi și vor veni către voi insistenți să vă spună dăm link-ul și hai să trecem la treabă, vreau să lucrez cu tine, să cresc și să câștig din această afacere. Cum vă pare această perspectivă? Să nu mai mergeți voi, să convingeți persoanele, să insistați, să-i rugați cumva să se înscrie la voi în echipă, dar să vă caute ele cu flămânzime, cu sete de a crește, de a cunoaște, de a schimba situația care o au. În următorul video o să vă povestesc cum o să prelucrăm cererile astfel ca să avem rata de înscrieri în rețelele noastre de 80 din 100. Înainte de a încheia lecția de astăzi, vă rog să verificați dacă ați primit toate informațiile anterioare. PDF Funel automatizat flux de parteneri, ghidul planul de implementare, videoul 1 și videoul 2 și deja lecția de astăzi. Vă mulțumesc pentru participare și vă aștept la următoarea lecție.